Salut! Din nou despre încercarea de a traduce în limba română, în Wikipedia, în limba română, de aici, din Wikipedia spaniolă, articolul ăsta, Legitima Defensă, care, după cum se vede, la momentul ăsta nu are versiune în limba română. Dacă între timp cineva, altcineva, creează vreun ciot sau o traducere întreagă, deja îmi strică mie socoteala aici, că nu mai folosește la nimic tot ce muncesc eu aici. Dar m-am obișnuit să păstrez într-o pagină de-a mea și atunci, chiar dacă nu ajung să public eu în Wikipedia, încerc să prezint pe ce căi pot lucrul pe care l-am făcut. Ia să văd, eu acum o să vorbesc cu mine, citind aici textul. Hai să zic întâi că am reușit să fac publice primele trei episoade, le-am pus într-un blog și le-am distribuit pe mai multe grupuri șoferești, în principal grupuri de români în Spania, pentru că probabilitatea de a citi și singuri textul în spaniolă și a compara cu cel în limba română este mult mai mare la oameni care trăiesc și muncesc în Spania. Și pe pagini de ale mele, și am scris acolo deasupra așa, ca o introducere la temă. Una vez más, hoy, acerca del concepto de legítima defensa, un concepto que aún, mira, un católico, aún hace acto de ausencia en el horizonte del usuario rumano de Internet. Aunque las condiciones para que el público rumano haya tenido acceso a él existen desde por lo menos 2005-2006. El viaje continuă. Adică am zis eu că încă o dată astăzi despre conceptul legitimă apărare, concept care este încă absent din orizontul internautului român, deși condițiile pentru ca publicul român să fie avut acces la aceasta există cel puțin de prin 2005-2006. M-am uitat eu la edițiile în limba spaniolă, în limba engleză. Deci aveau, după ce face traduceri, eventuali contribuitori români, dacă nu aveau ei înșiși un text de publicat. Și am mai zis aici că călătoria continuă. Bun, acum o să curăț chestia asta și o să-l las așa liber, că o să-mi trebuiască. Și mă întorc aici înapoi, unde să mai verific o dată textul care l-am făcut până astăzi. Ca să-l mai verific o dată, am să iau încă o dată textul de aici. Nu pot să, nu-mi dă voie să copiez mai mult decât cât un paragraf din asta. Și am să-l pun. Ba nu, că pe astea le-am luate deja. Dar nu mai știu până la ce nivel le-am luate, așa că o să le mai iau o dată. Uite așa. Hai să închid pe asta, că nu-mi trebuie, și aici. Da, este ce am avut adineori în
traducător. Deci aici am să pun asta așa o dată. Și hai să iau de aici. Am nevoie să le pun așa mai desfășurat ca să poți să le citești așa. Deci, în dreptul penal, legitima apărare, apărarea proprie sau autoapărare este o cauză care justifică săvârșirea unei conduite sancționabile penal, exonerând pe autorul său de responsabilitate și care, dacă sunt îndeplinite toate cerințele acestea, permite ca pedeapsa aplicabilă acestuia din urmă să fie redusă. Cu alte cuvinte, este o situație care permite scutirea sau eventual reducerea sancțiunii la îndeplinirea unei conduite generale interzise. Adică, chiar dacă omor pe cineva fiind în legitimă apărare, să zicem așa, în loc să faci 15 ani, faci 5. Sau 3, sau știu eu. Pentru că rămâne totuși o crimă, dar funcție de dovezile pe care le poți aduce și da, care permite scutirea, e posibil și prin dovezile pe care le aduce, e posibil și să ajungi să fii scutit 100% sau nu știu. Eu citesc ce zice aici tehnic. Deci, legitima apărare este o instituție durează prea mult, este așa. Deci, cu alte cuvinte, apărarea proprie este contraatacul sau respingerea. Legitima apărare aici în dreapta mă avertizează că textul ăsta nu e, n-am modificat eu decât 11%, restul de 89% a rămas nemodificat, dar na, dacă traduce bine traducătorul, ce poți să modifici așa ai vrea. Deci cu alte cuvinte, legitima apărare este reprezintă contraatacul sau respingerea unei agresiuni curente actuale, eu i-am zis curente, unei agresiuni actuale. Mai bine zic actual. Adică agresiuni de la momentul actual. Actuale. Iminente și imediate pentru a proteja integritatea sau bunurile juridice ale propriei persoane sau ale altora. Sau ale altor persoane. Așa. Hai să mai citesc o dată aici, că aici a rămas tot galben și aici ce zice? 89% din text a rămas fără modificare. În dreptul penal, legitima apărare, apărarea proprie sau autoapărarea este o cauză care justifică săvârșirea unei conduite sancționabile penal, exonerând pe autorul său de responsabilitate și care, dacă sunt îndeplinite toate cerințele acesteia, permite ca pedeapsa aplicabilă acestuia din urmă să fie redusă. Cu alte cuvinte, este o situație care permite scutirea sau eventual
reducerea sancțiunii la îndeplinirea unei conduite generalmente interzise. La Ia să modific aici, să scriu mai bine la sfârșirea unei fapte. Fapte. La sfârșirea unei fapte. Eu zic că se înțelege mai bine așa. Sfârșirea unei fapte, în general interzise. Generalmente interzise. La săvârșirea unei fapte. De unde le iau acum bă, ădână? Săvârșirea unei fapte, general. Asta mă ajută corectorul, zice el că mă ajută, dar văd că mă încurcă, că mă ține pe loc. Așa. Și unde ești mai ădână? Săvârșirea. Hai că mă ajută băiatul ăsta. Acum am văzut că de na. Și pe exemplu aici. Hai mă, mătătorule. Of, a dormit după pământul. Hai, du-te încolo așa că le iau pe ăsta de aici. Deci, copiarea. A, și tot mai trebuie un șu. Săvârșire. De ce mă nu gândește mai repede? Să nu mai mă ții pe mine de vorbă aici. Deci, cu alte cuvinte, legitima apărare reprezintă contraatacul sau respingerea unei agresiuni actuale, iminente și imediate, pentru a proteja integritatea sau bunurile juridice ale propriei persoane sau ale altor persoane. Legitima apărare este o instituție juridică universală și a fost recunoscută de toate legislațiile lumii. Până la punctul în care Papa Ioan Paul al II-lea, în enciclica sa Evangelium Vitae, Evanghelia Vieții din 25 martie 1995, hai că și-a adus ăsta aminte să mă ajute aici. Bă, dar de ce n-am luat eu cuvântul ăsta întreg și terminam bâlciu? Așa. Definește clar în care definește clar ca dreptul la viață și obligația de a o prezerva. O definește clar ca ca pe dreptul la viață și obligația de a o prezerva. Elementele de bază, fundamentele. Aici vedem. De-a lungul timpului, legitima apărare a făcut obiectul de studiu al multor juriști care au încercat să găsească o justificare care să explice de ce a apărut conceptul și de ce a fost menținut. În special Descartes, Hart, Bobbio, Kelsen și Monroy Cabra și-au luat sarcina de a pune ce-am puesto în la tarea și-au asumat sarcina de
de dar fundamentos de normas presupuestas de a explicar de a reda. De a reda fundamentele fundamentele unor norme unor norme presupuse în cadrul sistemului juridic internațional, dând norme constituente esențiale constituente cred. Dând norme, oferind norme, oferind norme constituente esențiale pentru crearea constituțiilor și drepturilor dobândite ale fiecăruia dintre oamenii care fac dintre persoanele care conformează comunitatea națională internațională în contrapoziție poziție opinio iuris și a integrării
molte gravi contraddittorie. Contra poliție cu opinie. Da. Instinctul de autoconservare. Astfel, unii... Deci ce mai vrem aici? Am tradus cât am... Am modificat cât am găsit de modificat. O mai fi rămas ceva? Ortografic, ceva greșeli ortografice. Zice asta că mă ajută. Și nu mă ajută. Aici am greșit. Am scris greșit, stau ferind. Conformează contrapoziția. Hai mă să vedem. Mă ajuți aici sau nu mă ajuți? Ești în limba română contrapoziție sau trebuie să o pun cu liniuță de dialog? Contrapoziția. Merge. Bravo, bobiță, vezi? Conformează. Ia să vedem. Conformează, da? Constituente, hai. Hai să vedem dacă am scris. Înseamnă că n-am scris bine, dacă... Constituente, o fi fără ei. Hai, bă, băiete. Constituente. Hai, îl tai pe eu ăla așa-n termina bulciuga. Hai, pus de aici. Gata, e clar. Îl tai pe ăsta și poate zici că e bine. Constituente. Vezi? Hai, și aici, integrări. Integrare. Și-a integrării contradictor. În contrapoziția. Conceptul, în contrapoziție cu conceptul. În contrapoziție cu conceptul. Și cu integrarea. Păi nu puteți să faci așa de prima dată, băbiți? Rarea, integrarea, contradictoriului. Instinctul de autoconservare. Aici trebuia cu I mare, băbiți. Instinctul, la seară nu mai vedeam. La oboseală. Astfel, un... Mai trebuie unul aici. Leo de Chile. Așa. Hai să sperăm că am terminat cu... Astfel, unii au încercat să vadă în această figură o manifestare juridică a instinctului de conservare înnăscut în ființa umană, adică acea trăsătură naturală care, în ciuda trecerii la viața în societate, nici nu poate și nici nu trebuie eliminată. Această teză este, astăzi, depășită de doctrină, conform căreia nu este suficientă o justificare care nu poate explica legitima apărare vis-a-vis de o altă persoană. Altă persoană. Băi, cred că de așa găsesc greșeli de ortografie toată viața. Sau apărarea bunurilor juridice fără însemnătate vitală. Sau apărarea
buni juridice care nu au însemnătate vitală. Bună, fără sănătate vitală, care nu au sănătate vitală. Lipsa de protecție statală. Această poziție a avut o deosebită repercusiune și atribuia existența legitimei apărării unei situații în care bunurile juridice de protejat nu puteau salvate de către stat. Astfel încât singura modalitate de a preveni deteriorarea acestora era prin a permite oricui s-ar fi simțit capabil, s-ar simți capabil pentru astfel de sarcină să beneficieze de suportul juridic al dreptului. Critica acestei justificări s-a concentrat pe sublinierea faptului că ea nu trebuie să presupună un temei material pentru autorizarea apărării private și că, în multe ocazii, absența protecției statale nu indică în mod necesar și definitiv apariția. Nu indică în mod necesar și definitiv aparența legitimei apărării. Prezența unei astfel de protecție nu implică imposibilitatea aplicării figurii. Eu înțeleg ce vreau să zic aici, dar nu știu dacă înțelegeți. Dor, vom vedea. Teza dominantă. Practica totalitate a doctrinei penaliste contemporane. Cum ai reușit, Bobice, să scrie asta invers aici? Contemporane. Coincide proaspăt practica totalitatea. Coincide în a sublinia că fundamentul autoapărării se sprijină pe doi piloni. Un dublu fundament care se concentrează pe aspectul individual și supraindividual al conceptului. Pe de o parte, aspectul individual se centrează pe sublinierea faptului că este nevoie de apărarea respectivului bun juridic personal, bun juridic personal, aici fără virgulă. Sau nu e virgulă, dar văd eu virgulă. Nu e. Unui bun juridic personal, lucru care, pe lângă decartarea apărării bunurilor juridice colective, explică clar importanța pe care dreptul o acordă protecției bunului de acea natură, bun care a fost pus în pericol printr-o agresiune ilegitimă. În ceea ce privește aspectul supraindividual, se afirmă că dreptul urmărește să atace și să înfrâneze comportamentul antijuridic. Adică, comportamentele antijuridice. Ar fi mers conductele antijuridice, dar ia să vedem. Conducte la conducte mi se pare că nu e versiune în limba română. Unde sunteți conductelor? Ia. Conducta. O conductă. Noi românii, când vorbim de conductă, ne gândim la altceva. Comportament sau conduct. Despre comportament
avem și aici ceva în limba română, dar mi-aduc eu aminte că nu prea mult, parcă e. A, 30.056 bits și aici. Pustiu. Pustiu, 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 aparent. Aparent. 1231. Dar, în realitate, dacă pui astea în traducător, informația care îi folosește efectiv cititorului care trece pe aici. Cine l-a făcut pe ăsta? Cine te-a făcut pe tine, Tudoriță, nene? Din 2008. Ba, mai de mult l-a făcut cineva. Din 2007 l-a făcut Leonard Denis. Și a tot venit lumea discutând despre el până prin 2014 și s-a săturat lumea românească discutând despre comportament, pentru că românul a știe ce e la comportament, s-a născut învățat. Deci traduce asta pagina. Conductas antijuridicas, conducte antijuridice. Ce bă, frate, ce nu-ți convine aici? Antijuridic. Nu se zice așa în limba română, antijuridic? Uite, vreau să pun liniuța acolo. Bine, băi, frate, pun liniuța. Da. Am pus așa. Vreau să pun undeva și o trimitere către comportament, dar deocamdată nu mi se pare că am unde. Hai. Ce mă enervează, frăciorul? Hai, mă gândește un pic mai repede. Rămânând. Hai că eu, lasă că eu, băi. Aha, bravo. Bravo, uite, așa. Bun. Și acum aducem aici paragraful acesta. Și o să iau ăsta de aici o dată și îl pun aici afară. Să trag aici o linie de... Să pun așa un hotar, că nu văd eu pe urmă. Uite așa. Pam. Pam. Bun. Și acum să iau și chestia asta. Și să o pun tot aici. După care le vopsesc asta cu roșu. Și asta cu verde. Ca să le distingă mai ușor. Aici, pe documentul ăsta, bă, așa. Și le iau pe amândouă. Și fug cu ele pe pagina mea de maculatorul ăsta pe care
pe maculatorul ăsta aici, unde pun așa. O dată pe amândouă, își pierd culorile la care le-am pus de ora. Și acum eu partea asta în limba română și o pun în coloana a doua. Aici. Tim, tim, tim. De așa. Și în coloana a treia, la fel. Aceeași povestioare. Doar că pe ăsta îl decolorez un pic. Să rămână ce să se vadă, dar să nu se vadă bine. Trebuia să-l pun și mai șters, dar pe urmă nu mai văd eu. Și aici ăsta în roșu, ăsta tot la fel rămâne neatins de mine, nu-l ating. Nici pe cel din coloana întâi, nici pe cel din coloana a doua, doar aici ating eu. Deci, cam de asta clar că planul individual supune un efect disuasoriu, de remarcat faptul că planul supraindividual planul, aspectul, să-i zic aspectul, nu, lasă așa, are un efect disuasiv pentru acela care urmează să atace bunul juridic. De care urmează, am să zic, care își propune. Pentru acela care își propune. Propune să atace bunul juridic. Întrucât produce un efect de prevenire. Un efect general de prevenție. Adăugând așa justificării figurii o notă de caracter funcțional, adăugând astfel justificării figurii hai bobiță, mai repede cu adăugând astfel hai mă băiețelule, mai repede măi calculărițule pentru un simplu țâcăre, nu l-am. Pe tastatură trebuie să stau să își facă ăsta milă de mine. Bun. Astfel, justificării figurii, o notă funcțională. De remarcat faptul că planul
plano. Ia să vedem aici. Plano. Plano, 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 plano. Odată așa. Am crezut că are o de-aia de dezambiguizare. De ce n-ai băi, frate? Plano, dezambiguizare. Dezambiguizare. Despre plan. Plan, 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 plano, plano, plano. Uite, are la Cubanis. Enciclopedia Universală. Dar nu are pe Wikipedia. De ce nu ai frăcioare? Mă rog. Plano. Ia să vedem dacă găsim pentru aspectul.